Ești foarte frumoasă, ești foarte bine crescută, dar există o singură problemă. Eu, Raul, sunt căsătorit. Ea privi către mâinile sale și văzu o urmă de verighetă. Verighetă pe care el o ascunsese undeva într-un buzunar de la piept. Mariajul lui nu mergea. Cu toate astea însă ceva îl lega. Era doar un act, o hârtie, un nimic, un mizilic în fața lui și al ei. A ei. Dar, cu toate astea, el se simțea vinovat. Se simțea vinovat de multe ori. Nu putea. Și mai mult de atât era moldoveancă fata. Știa despre moldovence, știa ce le poartă pielea, auzise din Spania, din Italia, pe unde, mă rog, să nu intrăm în amănunte. Așa că Raul se uită în ochii ei și trecând peste vinovăție, o luă de mână, o sărută și o duse spre vagonul restaurant. Voia să impresioneze acolo. Îi comandă și eu tochitură moldovenească, că știa că altceva nu mai mănâncă femeile din Moldova. O așeză la masă și îi spuse: să știi că se vede după cum mănâncă o femeie, ce cam ce poate ea în pat. Ia să te văd. Ea atunci delicată, ca să nu pară o femeie ușuratică, tăie banana cu furculița. A făcut o pastă. Să înțeleagă că e femeie de casă, nu așa orice târâtură. O fie din Moldova, dar nici chiar în halul ăla. Acum Raul, impresionat de atâta virtute și atâta smerenie a Mărioarei, îi spuse: să știi că am putea rezolva ceva. Hai să fim parteneri și în viață, dar hai să fim și parteneri de afaceri. Tu duci ceva în genți, nu? Mărioara a zis: da. Stop. Ia să-i aplaudăm că se descurcă destul de bine. Și pentru că se descurcă destul de bine, dragilor, pentru că se descurcă atât de bine, haideți să le îngreunăm un pic situația, că oricum văd că sunt foarte încălziți. Ce-ar fi să le scoatem din discurs o consoană? Dați-mi o consoană. B. Rămânem cu B. Rămânem cu B. Continuă povestea Maricicăi în trenul Iași-Constanța și Timișoara-Iași, Iași-Timișoara și cu Raul, continuă fără consoana B. Improvizatorul care rostește orice cuvânt care conține consoana B va fi de voi huiduit și iese pe parte. Hai, continuăm. Raul fusese sedus de maestria Marioarei, cu care ea tăiase pa. Atât ai huiduit? Păi ori huiduim, ori huiduim. Așa, nu mai taie nicio fruct. Maricica, continuăm. Tăie fructul interzis? Banana. Da. Și se apucă să mănânce tochitura aflată în față. Mâncă și o lacrimă îi se scurse pe față. Își dădu seama că așa mascul feroce nu mai avea să întâlnească în toată viața ei de moldoveancă. Îi mai spus odată: fii soțul meu. Acesta îi spuse: hai să ne întoarcem în compartiment și mai vedem noi acolo. Ajuns și în compartiment, Maricica constată că țigările ei dispăruseră cam de pe la Simeria. Stop! Se descurcă prea ușor. Haideți să le mai scoatem o consoană. Aoleu, urât, nu mai fac nicio frază. Alta. Păi B a fost. Păi B rămâne scos și D. Aoleu, ia, hai să vă văd fără B și fără D de la dinozaur. Ok, țigările care au dispărut, continuăm. Lăcrima Maricica because of tristețe. Bun, mai avem doi, continuăm exact în stilul ăsta, fără B, fără D. Cei doi improvizatori trebuie să vedem care rămâne la final. Domnilor, continuați. Maestru.
Maricica, supărată foc, se repezi la gâtul lui Raul și spuse: nenorocitule, tu ai fost cel care a pus totul la cale și mi-ai furat țigările. O să rămân virgină toată viața.